Salutare! Astăzi mergem într-o aventură preistorică, iar misiunea noastră cea mai importantă este să găsim cel mai mare dinozaur. Mergeți cu noi? Hai să pornim! Picoland! Uite, aici putem pune bani? Da? Ce se întâmplă aici? Să-i donăm la dinozaur niște bani. Ăsta nu e cel mai mare dinozaur, oare? Cum credeți? E cel mai mare? Nu e cel mai mare! Au existat așa dinozauri? Wow. Dar e adevărat, nu știu. Nu mai există acum, tati. Wow! Câte scări sunt? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ia uitați-vă ce se vede aici. Unde-s dinozaurii? Da, uite, e Unde-s? un mare care eu am zis că e foarte mare. Să vedeți? Hai! Wow, copii, astea chiar au existat atât de mari? Uitați-vă aici câte feluri! Ia uitați-vă! Pe care noi le-am văzut? De care ai văzut tu? Ai văzut din astea, mami? Nu am văzut. Nu am văzut niciodată, dar din astea... Din asta am văzut. Ce? Buburuță mică. Am văzut-o deja. Wow, ce... Ai văzut ce mic. E narici. Un arici, da? Uite aici. Ce e aici? Uite când cu ăsta, cu șobolanul ăsta. Wow. Da. Dar unde sunt dinozaurii? Hai să-i căutăm. Acolo sunt aici. Uitați aici, copii. Wow. Wow. Uite o măicuțică. Wow. Uitați-vă aici, măicuțică. Ce sunt astea? Wow. Vrei să pui mâna? Uite, astea sunt uscate, voi vedeți? Pe ele le-au uscat ca să rămână ca vii. Da. Vedeți? Sunt mumificat. Parcă suntem la zoo. Nu, tate, nu se poate să atingem. Eu știu că vrei, tate tot vrea. Dar de ce nu avem voie să le atingem? Păi că se exponate a muzeului, tate. Place copii. Uitați-vă. Uite acolo ce Uitați-vă. Cum se cheamă acel animal? Purceluș. Dar nu este purceluș. Ia uitați-vă ce Mami, căpriță este un acolo. porcupin. Ce struț, dar struțul l-ați văzut, copii? Dar le-am dus. Vă place aici, copii? Tu vrei să pui mânuța, da? Vrei să pui mânuța? O să punem, tati. Dar nu m-am pus. Nu, tati, că el e mumificat. Dar unde sunt dinozaurii? Uite câte animaluțe și să vedem, doar dinozaurii nu-i vedem. Unde? Nu, hai să vedem dinozaurii. Am intrat aici la animale. Ce dinozauri au fost niște animale. Wow, parcă e vie. Uite șoricii aici, stau pe masă. Copii pe masă, copii. Ce fac pe masă? Mănânc mărul, salam, cașcaval, pâinică. E un cer. Wow, ce de mare. Uite ce coarne mari. Asta ce e, un corn adevărat? Și ai văzut că acolo Și poți să mângâi blana lor. Uite acolo. Unde? Uite aici, poți să-i vezi ce blană are, să o mângâi. Parcă e adevărat acum. Ei și de aici. Da? Vezi ce blaneță are, tati? Și uite, și în partea cealaltă mai este una. Vezi? Wow! Nu smulge! Uite aici niște cranii! Ce ți-a plăcut cel mai tare până acum? Toate chestiile. Toate, da? Omul acela nu ne-a plăcut. De ce? Că ai văzut cum făceam. Hai să mergem repede. Da. Unde sunt dinozaurii? Viu, da? Să vedem dacă se mișcă. Oi! Oac, oac! Dar nu se mișcă.
e? Ba da, se mișcă, numai el stă așa, un pic s-a mișcat. Poate ăsta e viu? Da, uite aici. Aici are mâncare, uite-l. Hai, mișcă-te. Eu luat. El este... Uite, se mișcă acum. A mișcat capul. S-a mișcat Este o ceva. șopârlă din Egipt, tocmai adusă. Uite ce coadă are. Vedeți, parcă e dinozaur. Da. Asta Ce și o... mănâncă Și el? uite ce de asta ai. Burtă mare. Dar sunt... Uite, asta e picioarele. Doamne, ce oase mari! Astea sunt de la dinozauri care au fost descoperite! Îți imaginezi ce de mare! Da. Zi dinozaurul cel mare sau nu-l găsim, că nu mai înțeleg. Aici nu există. Uite ce Ce e ăsta? Wow! Eu cred că am găsit cel mai mare. Medea a pus mâna pe el. Ce de mare! Aceasta e o balenă, nu e un dinozaur. Uite aici s-au Wow! Ce e ăsta? Cine e aici? Tu erai! Noi am crezut că acest dinozaur a prins viață. Am crezut că este viu dinozaurul ăsta. Wow! Ce e asta, tati? Ce-ai găsit tu aici? Wow! Astea nu uscă. Nu mușcă, tati. Asta era un dinozaur acvatic. Este cel mai mare dinozaur? Pune mâina să vezi. Nu, că n-avem voie. Uitați-vă, au rămas și scoici aici. Eu vreau titi. Noi nu avem voie să punem mânuțele, da? Da, sunt la tine. Wow! Ce dinozaur! Dar tu ce... Care e cel mai tare dinozaur ți-a plăcut, tati? Îți spune și pe unișori. Pe ochișor, uite, ăsta e cel mai popular, cred că. Uite ce de mare. Wow, ce dinozaur! Ce schelet avea dinozaurul ăsta. Uite cum era, asta e o coadă de dinozaur. Da? Și cu picioarele din spate. Da? Uite cum arăta. Și ăsta e capul lui. Un dinozaur ca crocodilul, da? Ce gură avea. Uite, da, ăștia ce-s? Mici. Mici. Dinozauri mici? Parcă sunt porceluși, tati. Până la urmă, care e cel mai mare dinozaur care l-am găsit? Aia. Ăla e cel mai mare. Care e cei mai mulți spini? Ha, Medea vrea să ne arate care este cel mai mare dinozaur. Acela. Ăsta e cel mai mare? Mai este unul cel mai. Oh, mai este unul. Hai să-l vedem. Care e? Acela e cel mai mare din lume. Uitați-vă ce ochi mari au avut. Da, și capul. Și capul mare, și corpul mare. Tot. Eu cred că astea sunt cele mai mari capuri de dinozaur. Asta e Tyrannosaurus Rex. Voi ați privit desene animate cu Tyrannosaurus Rex? N-ați privit desene animate? Dar voi, copii, cum fac dinozaurii? Oh, nu! Mi-e frică de așa! Poate ăsta e cel mai mare! Nu! Poate ăsta e cel mai mare! Nu! Care e cel mai mare? Acela care l-am. Dar voi, copii, cum credeți? Care este cel mai mare dinozaur pe care astăzi l-am văzut aici? Scrieți în comentarii! Ce părul meu, nu? Salut!